Bună ziua! Aș fi vrut să vă prezint cum pun eu turtă la albine, nu știu dacă se vadă ceva. Ia uitați aici cum pun turtă. Turtă făcută din 6 kg de zahăr pudră, 1 kg de drojdie de bere și 250 de g de lapte praf. Deci pun chiar peste rame. Aici așa din 5 rame, 3 scupriet. V-am arătat numai 2, a treia n-am mai scos-o. Nu avea niciun sens că e destul de figureț afară și n-am vrut să răcesc puietul. Sunt un pic cam agresive, numai la asta să fac filmarea, o să mă apuc să pun turtă și la restul. Nu sunt toți în același stadiu, e clar. Sunt și care nu au depus puiet. N-am verificat decât 2 dintre ei, ăsta și încă unul. Ăla avea cam o jumătate de ramă. Na, poate acum se stimulează și pleacă. Nu m-am văzut că o să vină vreme friguroasă și le-am pus turtă aici. Cam 5-600 de grame, cred eu. Acum au 2 săptămâni, sigurat au. Și o vreme destul de frumoasă. Ceilalți turpi sunt în față. Mai am alții și aici în spate. Haideți să vedem și un zbor. Uitați aici. Aduc și polen, aduc de toate. E foarte bine în zona noastră aici unde suntem, a fost foarte cald. Ia uitați aici cum stă polenul pe piciorușe albini. Vedeți? A fost foarte cald și de-aia au dezvoltat așa de tare și a plecat puietul. Acum m-am pus să-mi continui treaba și o să vă mai arăt și filmulețe. Bine, vă mulțumesc mult, o zi bună, la revedere!